4 ani câștigați, prin mersul pe jos de 3 ori pe săptămână. Când ești la vârsta de 50 sau 60 de ani și când lumea spune că ești pe panta descendentă și că lucrurile pierdute nu mai revin, studiul ăsta spune altceva. Am fost sfătuită să rămân în casă noaptea, să port haine lungi, să-mi ascund sau să-mi tai părul, să încerc să arăt ca un bărbat, pentru că ne arată că în momentul în care trebuie să luăm decizia de a ieși, creierul folosește o predicție greșită. La 65, mersul te face mai creativ decât pe un student sedentar de 20 de ani. Marta are 57 de ani, un genunchi care o doare la coborârea scărilor, hipertensiune controlată cu medicație de 4 ani și trăiește singură de un an de când a divorțat. Cere sprijin psihologic pentru anxietate și pentru un sentiment difuz că nu mai știe unde se află în propria viață, pentru exact genul de întrebări pe care le aduce a doua jumătate a vieții când se instalează serios. De la primele sesiuni de lucru împreună îi spun că vreau să adăugăm ceva pe lângă ce facem în sesiunile de lucru și că aș vrea să meargă pe jos zilnic cel puțin 40 de minute. Și Marta mă privește cu acea privire pe care am învățat să o recunosc de-a lungul anilor. O combinație de mirare sinceră și o umbră blândă de ofensă. Doamnă, eu vin la dumneavoastră pentru anxietate, nu pentru un program de fitness, pare ea să își spună în minte. Și are dreptate, într-un sens, vine la psiholog, nu la antrenor personal. Ea consideră urgent să se clarifice cu privire la cum să trăiască mai bine a doua jumătate a vieții, mai ales în singurătate. Și totuși, de ani buni, indiferent de problema pe care o lucrez cu cineva, recomand mersul pe jos, indiferent de diagnostic, de circumstanțe sau de sezon. Când Marta sau oricine altcineva are o astfel de reacție, îmi dau seama că este nevoie de un răspuns mai bun decât e bine pentru tine. Și de aici a pornit episodul acesta, de la dorința mea de a explica de ce consider că mersul pe jos nu e doar un medicament minune, dar și o necesitate biologică prea rar conștientizată. Ești la A trăi ca și cum ai ști. Un podcast care pune alături psihologia de artă, literatură și poezie pentru a te ajuta să te înțelegi mai bine, mai ales în a doua jumătate a vieții. Eu sunt Ana Maria și în episodul de astăzi vreau să fac ceva neobișnuit pentru acest podcast de psihologie. Vreau să te fac să te îndrăgostești de mersul pe jos. Și desigur voi folosi și informații din psihologie, dar și alte referințe culturale pe care sper să le savurezi. Miza mea este să te ajut să vezi dincolo de expresia "e sănătos să mergi pe jos". Asta ai mai auzit-o deja și poate că informația asta nu a avut până acum putere să-ți schimbe niciun obicei. Vreau să ajungi la o altfel de înțelegere. Că mersul pe jos nu este un exercițiu fizic deghizat în activitate plăcută, ci este ceva fundamental diferit, este o stare în care creierul tău funcționează la capacitatea pentru care a evoluat, în care gândurile vin altfel, iar relația cu locul în care trăiești se schimbă. Și pentru tine, la 50 sau 60 de ani, miza acestei înțelegeri e mai mare decât ar fi fost acum 20 de ani. Ca să construiesc acest argument, voi folosi două tipuri de voce în paralel. Prima e vocea științei, a neurologilor, a psihologilor și a studiilor clinice, iar a doua e vocea literaturii, a eseului cultural și a geografiei urbane. Deocamdată să începem cu întrebarea de ce mersul pe jos are o problemă de imagine. De ce nu avem mai mare încredere în a-l folosi? Pentru că, evident, pacienta mea a luat oarecum în derâdere mersul pe jos și Marta nu este singura care reacționează așa. De-a lungul anilor am auzit variante ale acestei nedumeriri de la aproape fiecare persoană care am sugerat mersul pe jos ca parte a lucrului terapeutic. Uneori e formulată ca o întrebare politicoasă. Alteori apar scuze care sunt bine ticluite și foarte rar observă o ușoară iritare. Dacă am venit la psiholog pentru aspecte emoționale, ce caută recomandarea aceasta banală, că doar nu sunt copil?
Înțeleg reacția și nu mă surprinde. Mersul pe jos și-a câștigat în ultimele decenii reputația unei activități pe care o faci a doua zi de Paște, când efectiv nu ai altceva de făcut. Ceva asociat cu timpul liber și cu relaxarea totală. Și această activitate, să fim sinceri, pare a fi sfatul pe care îl dai oamenilor care nu se pot antrena altfel. Când cineva zice, încerc să mă mișc mai mult, dar de fapt nu vrea să se implice prea serios. În concluzie, îl vedem ca pe ceva banal, ceva ce faci oricum și care nu necesită nimic special. Acum, desigur, eu te pot convinge cu argumente imbatabile. Uite unul de exemplu. Creierul tău nu a evoluat pentru antrenamente de forță sau pentru curse de zeci de kilometri, ci a evoluat pentru mers. Și nu pentru orice fel de mers, ci pentru unul lung, constant, pe teren variat, de preferință alături de alți oameni. Și asta înseamnă că atunci când mergi pe jos, nu faci ceva special sau supraomenesc pentru corpul tău, ci că îi dai ceea ce el deja știe să facă. Adică exact acea activitate pentru care a fost construit să o facă de sute de mii de ani. Shane O'Mara, profesor de neurologie din Irlanda și autorul cărții In Praise of Walking, tradusă în limba română ca Elogiul mersului, apărută în 2019, notează că mersul pe jos are o problemă de imagine, în sensul că este o activitate foarte evidentă și că pierdem foarte mult când îl trecem cu vederea. Tocmai pentru că ne uităm mereu după ceva cât mai spectaculos. Niște bungee jumping, niște exerciții cu corzi, niște ciclism în piscină. Și înainte de a descoperi cartea acestui profesor, dăm voie să-ți împărtășesc câteva lucruri despre el. Shane O'Mara a crescut la țară, în Irlanda, și, ca adolescent, dispărea ore întregi pe câmpuri, spre disperarea mamei lui care nu știa unde e. Îi plăcea la nebunie să meargă la întâmplare, spune el. Și ani mai târziu, când agentul lui literar i-a sugerat să scrie o carte despre mers, Omara spune că a simțit ca o palmă peste față, pentru că a recunoscut brusc că, bineînțeles că asta trebuie să fac, să scriu o carte despre mers. Doar știu toată literatura și trăiesc mergând de zeci de ani. Iată deci cum uneori lucrurile cele mai apropiate de noi sunt ultimele pe care le conștientizăm. Cartea Elogiul mersului a fost scrisă în bună parte mergând, în sensul că Omara nota câteva puncte pe o pagină, le lăsa pe masa din bucătărie și apoi ieșea la plimbare, cu telefonul și dicta. Ei, și de fiecare dată vorbea cu mult peste notițele pe care și le făcuse, pentru că îi veneau gânduri în mers care poate că nu i-ar fi venit dacă ar fi stat în fața tastaturii. Într-un interviu, el povestește cum și-a rănit grav genunchiul drept la un moment dat și a ajuns în cârje pentru o perioadă destul de lungă. Evident că se mișca greu și numărul de pași a scăzut la vreo 2000 de pași pe zi, ceea ce înseamnă cam o treime din minimul recomandat altora, pe care el îl recomanda altora. Și efectul l-a simțit imediat. Se descrie ca simțindu-se psihologic mult mai lent, spune că, din punct de vedere emoțional, parcă era amorțit și, desigur, postura și puterea lui erau schimbate în rău. Iată cum omul care demonstrase în laborator ce face absența mișcării cu creierul a trebuit să trăiască el însuși această absență și a confirmat-o în propriul corp. Să ajungem și la cartea lui. Omara pune o întrebare care poate părea uneori prea copilărească. De ce ai tu un creier? De ce animalele au creier, dar copacii, ciupercile și plantele, lucrurile vii, care funcționează perfect de sute de milioane de ani, nu au creier? Răspunsul ne păcălește poate prin simplitate pentru că este următorul. El spune așa: nu au creier pentru că nu se mișcă, nu au nevoie să se miște. Creierul există în primul rând pentru a coordona mișcarea în lume. Iar gândurile tale, oricât de valoroase, nu înseamnă nimic dacă nu duc la o acțiune, la un cuvânt, la o decizie, adică la o mișcare în cel mai larg sens al termenului. Iar cei mai vechi prieteni ai mișcării noastre sunt picioarele.
Spune profesorul că Homo sapiens a plecat din Africa acum 120.000 de ani, mergând în familii, în triburi, în grupuri mici, oameni care mergeau împreună și care duceau copii, mâncare, unelte, care se opreau din loc în loc să doarmă și apoi porneau din nou. Când oamenii de știință au început să folosească pedometre pentru a măsura mișcarea în comunități tradiționale, de exemplu în triburi din Africa sau din America de Sud, din tot felul de zone în care viața nu s-a schimbat fundamental în ultimele mii de ani, cifrele au fost spectaculoase. Și iată ce au constatat. Adulții din aceste comunități fac în medie între 13 și 17.000 de pași pe zi. Bătrânii de 70-80 de ani merg la fel de mult ca cei tineri. Și nimeni nu face asta ca exercițiu fizic. Oamenii aceștia merg pentru că viața le cere să se deplaseze, să găsească hrană, să transporte apă, să ajungă dintr-un loc în altul. Prin urmare, mersul e țesut în fiecare oră a zilei prin sarcinile vieții. Ei, compară asta cu stilul nostru de viață. Noi facem în medie 4.000 și ceva de pași pe zi, deși corpul nostru a fost construit de-a lungul a sute de mii de ani pentru un nivel de mișcare de bază de 3 sau 4 ori mai mare decât cel pe care îl facem noi în mod real. Este ca un motor proiectat pentru un anumit combustibil, hrănit cu o treime din cantitatea pentru care a fost conceput. Și iată partea cu adevărat surprinzătoare pe care O'Mara o subliniază în mod repetat în elogiul mersului. Consumul caloric pe activități ale acestor comunități e aproape identic cu al nostru. Prin urmare, cheltuim aceeași cantitate totală de energie, dar ritmul și distribuția mișcării de-a lungul întregii zile sunt complet diferite. Corpul uman nu a fost proiectat pentru o oră intensă de mișcare, urmată de 8-10 ore de imobilitate, ci exact cum am descris mai devreme, pentru o mișcare continuă, distribuită pe parcursul zilei și întreruptă doar de somn. Exact cum a funcționat mereu înainte ca noi să fim nevoiți să petrecem atât de mult timp pe un scaun sau așezați. Dacă tot am vorbit despre comunitățile tribale, hai să-ți împărtășesc și observațiile altui cercetător care a urmărit tribul Tsimane din Amazon, una dintre comunitățile cu cel mai ridicat grad de activitate fizică măsurată. Efectele observate sunt de necontestat, în sensul că un bărbat din tribul acesta din Bolivia, care ar avea, să zicem, 80 de ani, avea sănătatea inimii echivalentă cu cea a unui american de 50 de ani. Adică diferențiatorul principal pare să fie faptul că primul bărbat, cel din trib, a mers toată viața, zi de zi, fără să se gândească la asta, ca la un efort special, comparativ cu bărbatul modern. Și O'Mara propune o imagine simplă a ceea ce se întâmplă atunci când nu ne mișcăm. Ne îndeamnă el să ne imaginăm că am cumpărat o bicicletă nouă, grozavă, și am adus-o acasă, dar am pus-o în garaj. Și după un an observăm evident cum cauciucurile s-au dezumflat, lanțul e uscat, vitezele nu mai merg. Deci analogia este clară. Bicicleta este proiectată să fie folosită. La fel și corpul tău. Desigur, corpul tău e ceva mai complicat decât o bicicletă, dar comparația rămâne. Când nu-l folosești, nu se strică brusc și observabil imediat, ci lent, în niște moduri pe care nu le observi de la o zi la alta. Iată cum. Nivelul de inflamație crește. Tensiunea arterială rămâne ușor mai ridicată. Mușchii picioarelor își pierd din elasticitate. Iar creierul primește mai puțin oxigen și în felul ăsta ritmul somnului se destabilizează. Și undeva în cadrul acestor schimbări lente apar și stările pe care le numim anxietate difuză, tristețe fără cauză clară și senzația că gândurile par să meargă în cerc fără să ajungă nicăieri. Pacienta mea, Marta, le recunoaște pe toate și sunt convinsă că și tu recunoști cel puțin o parte dintre ele. O să povestesc foarte pe scurt ce se întâmplă în creierul Martei când merge. O iau pe ea ca exemplu. Și m-am gândit să încep prin a prezenta punctual câteva lucruri despre hipocampus, atât cât avem nevoie ca să înțelegem ideea într-un podcast de psihologie.
Formațiunea hipocampică se întinde aproximativ de la tâmplă spre interiorul encefalului, de ambele părți ale capului. Cercetătorii care studiază creierul numesc uneori această formațiune ca fiind un nod central, pentru că face legătura între aproape tot ce contează pentru viața noastră psihică. Memoria, orientarea în spațiu, orientarea în timp și capacitatea de a imagina viitorul. Dar, în plus, și vulnerabilitatea față de stres și depresie. Motivul pentru care amintesc de hipocampus este unul foarte interesant. Formațiunea hipocampică răspunde vizibil la exercițiu fizic. Și poate zici, cum adică vizibil? Dacă mergi regulat, doar nu-ți crește volumul hipocampului. Da, exact. Volumul crește, conexiunile devin mai dense, iar funcțiile pe care le susține, ce am enumerat mai devreme, memoria, atenția, rezistența la stres, se îmbunătățesc. O menționez ca dovadă a plasticității neuronale. Creierul nu e condamnat la un declin liniar. Direcția poate fi alterată chiar și printr-o intervenție atât de simplă precum mersul pe jos. Cum s-a ajuns la această observație? Arthur Kramer de la Universitatea din Chicago a luat 120 de persoane în jurul vârstei de 70 de ani și le-a împărțit aleatoriu în două grupuri. Un grup a fost invitat de 3 ori pe săptămână la o plimbare de 1,5 km, în grupuri mai mici alături de un fizioterapeut. Iar celălalt grup a fost lăsat să trăiască în continuare așa cum trăise până atunci. La final, grupul care a mers arăta îmbunătățiri la memorie, atenție, o creștere a volumului formațiunii hipocampice și o concentrație mai mare de așa numitul BDNF, adică Brain Derived Neurotrophic Factor, o moleculă pe care Omara o numește fertilizantul creierului, substanța care menține celulele nervoase active și interconectate. Performanțele lor la testele psihologice erau echivalente cu cele ale unor persoane cu 4 ani mai tinere. 4 ani câștigați, prin mersul pe jos de 3 ori pe săptămână. Iar la celălalt grup, cercetările au constatat un declin continuu și constant. Pun aceste rezultate alături de cele raportate de Comisia Lancet, care estimează că aproximativ 40% din cazurile de demență pot fi prevenite prin schimbări comportamentale, iar activitatea fizică este în centrul acestor schimbări, fiind cel mai puternic instrument nefarmacologic pe care îl cunoaștem. Iată de ce îmi place să povestesc despre acest studiu și de ce amintesc despre el în această discuție. Când ești la vârsta de 50 sau 60 de ani și când lumea spune că ești pe panta descendentă și că lucrurile pierdute nu mai revin, că trebuie să gestionezi noul tău corp și să te obișnuiești mai degrabă decât să modifici ceva, studiul ăsta spune altceva. Și anume că direcția nu e fixată, predeterminată și că sunt niște intervenții simple, gratuite și chiar accesibile, care schimbă literalmente structura creierului tău. Înainte să continuăm, vreau să spun că am pregătit un material care merge mână în mână cu episodul de astăzi. Se numește De la ar trebui să merg la eu merg și este un ghid practic de psihologia sănătății în care îți clarific obiecțiile reale, te ajut să-ți faci un plan propriu și să te pregătești pentru obstacole înainte să apară, pentru a include mersul în viața ta. E un instrument de trecere de la intenție la acțiune, construit pe același model pe care îl folosesc cu pacienții mei în activitate. Îl găsești gratuit în descrierea episodului. Revin la Marta, pentru că ea nu venise la mine cu probleme de memorie. Venise cu anxietate și cu senzația că nu mai știe unde se află în propria viață. Formațiunea hipocampică nu e implicată doar în memorie, ci are și un rol în orientarea în timp și spațiu, după cum am spus. Și prin extensie, în capacitatea ta de a te situa în propria narațiune de viață și de a ști de unde ai venit și unde te duci. Și când această structură este sub stres cronic, când cortizolul o bombardează constant și nimic nu o stimulează să se refacă, apare exact genul de stare pe care Marta o descria. Nu este o anxietate acută sau un atac de panică intens, ci este ceva mai difuz, mai greu de localizat, ca și cum terenul de sub picioare e ușor instabil. Și vreau să atrag atenția asupra unui paradox pe care rar îl auzim discutat,
despre capacitatea noastră de a evalua ce ne face bine. Omara descrie un paradox pe care l-am întâlnit și eu într-o formă ușor diferită în activitatea mea. Iată, dacă ceri cuiva înainte de o plimbare de 20 de minute să se gândească, să evalueze pe o scală de la 1 la 5 în privința stării sale de spirit, răspunsul mediu e undeva în jur de 2. Dar dacă îl întrebi cât de bine crede că se va simți după plimbare, răspunsul va rămâne tot 2. Dacă acum mă simt de 2 și după plimbare o să mă simt tot de 2. Dar dacă măsori din nou după plimbare, nu estimarea ce își imaginează omul, ci efectiv după ce s-a întâmplat acest eveniment, valoarea reală urcă la 4. Prin urmare, tindem să subestimăm sistematic cât de bine ne face o plimbare. Îți spun asta și sper să nu o iei doar ca pe o curiozitate statistică, ci să te gândești la ce înseamnă această eroare cognitivă pentru tine sau pentru mine. Pentru că ne arată că în momentul în care trebuie să luăm decizia de a ieși, creierul folosește o predicție greșită. Și această predicție greșită e consecventă, se repetă, da? Nu se corectează prin experiență, cel puțin nu la nivelul automatismului. Adică poți ști la nivel intelectual că mersul îți face bine, dar asta nu schimbă predicția imediată că o să fie după plimbare la fel ca acum și că nu o să-ți se schimbe esențial starea. E ca și cum ai uita de la o plimbare la alta cum te-ai simți și cumva ai porni cu un oarecare dezavantaj. Ți-am spus că vreau să te îndrăgostești de mersul pe jos. Așa că nu mă opresc aici cu argumentele. Un alt cercetător, Samuel Harvey și echipa lui din Australia, au urmărit aproximativ 34.000 de adulți timp de 12 ani. Concluzia. Cu fiecare nivel de activitate fizică adăugat față de sedentarismul complet, riscul de a dezvolta depresie majoră scade. Chiar și o singură oră de mișcare pe săptămână, adică echivalentul unui tur de 20 de minute de 3 ori pe săptămână, previn aproximativ 12% din cazurile viitoare de depresie. Dar dacă ai deja depresie, să nu râzi, dar cercetătorii britanici, nu alți cercetători, au arătat că exercițiul fizic, cum mersul pe jos, bineînțeles, ca forma cea mai frecventă și mai accesibilă, are o eficacitate comparabilă cu medicația sau cu terapia cognitiv-comportamentală în cazul depresiei ușoare până la depresie moderată. Evident, nu putem trece la concluzia că mersul înlocuiește tratamentul în toate cazurile. Și nici nu e recomandarea mea să gândim așa. Sau să eliminăm tratamentul medicamentos din tratament dacă îl ai. Dar este o concluzie importantă în sensul că mersul, alături de tratamentul medical, trebuie să facă parte din abordarea modernă. Și lumea medicală, specialiștii în sănătate mentală, ajung efectiv să prescrie mersul pe jos alături de medicație. Și un ultim argument din lumea cercetătorilor. Edward Bulmore, psihiatru la Cambridge, argumentează în cartea lui The Inflamed Mind, mintea inflamată, că unul dintre mecanismele posibile ale anxietății și depresiei cronice este inflamația. Dar să nu ne gândim aici la sensul de inflamație acută, cea care duce la febră sau la infecție, ci la o stare de inflamație subclinică, persistentă, care modifică treptat funcționarea creierului. Mersul regulat reduce vizibil factorii proinflamatori din sânge, cum ar fi interleuchine și alte molecule pe care le putem măsura și le putem urmări în timp. Și este posibil ca acest mecanism să fi fost relevant și pentru pacienta mea. Corpul Martei se afla de câteva luni sub stres cronic, cortizolul crescut, somnul fragmentat, lipsa rutinelor care fuseseră ale unui cămin în doi, un cămin comun alături de soțul ei atâția ani și care atunci plecase. Stresul cronic e proinflamator. Prin acțiunea sa lentă, acumulată, fără simptome acute, însă mereu prezent. Mersul nu e un leac magic pentru anxietate, dar face parte dintr-un răspuns biologic real la stresul cronic. Reduce inflamația, stimulează producția de BDNF și reglează ritmul somnului. Și pe lângă asta, nu este nevoie
să obții rețetă pentru a merge pe jos, însă este nevoie să primești încurajări, mai ales dacă simți că trebuie să tragi de tine ca să-ți pui pantofii de mers. Cât despre genunchiul dureros la coborâtul scărilor, știm că mersul lent pe teren plat e tocmai ceea ce are nevoie un genunchi inflamat. Inactivitatea mai mult îl degradează mult mai repede decât mișcarea blândă. Toate acestea au fost despre beneficii fizice, legate de biochimia creierului, de inflamație, pe scurt, aspecte biologice clare. Dar tu știi că atunci când mergi pe jos, pare că și mintea se limpezește, nu? Ce se întâmplă de fapt? Doi cercetători de la Stanford au cerut participanților să facă un test clasic. Iată, li se dădea un obiect banal, de exemplu, nu știu, un stilou, o cană, o agrafă, și trebuiau să găsească cât mai multe utilizări alternative în 30 de secunde. Dacă pui participanții să meargă 10 minute înainte de test, numărul de idei se dublează față de cel al celor care stătuseră pe scaun. Mie această dublare a performanței mi se pare remarcabilă. M-aș fi așteptat la un 15-20%, dar dublarea chiar este de reținut. Probabil de aceea și niște cercetători din Taiwan au fost inspirați de rezultatele acestui studiu și l-au reluat, dar au făcut niște schimbări interesante, comparând adulți tineri de circa 20 de ani cu adulți de 65 până la 70 de ani. Adulții de 65 de ani care merseseră înainte de test au generat aproximativ de 2 ori mai multe idei decât studenții de 20 de ani care stătuseră jos. La 65, mersul te face mai creativ decât pe un student sedentar de 20 de ani. Ce zici de asta? Spune-mi în comentarii. A existat o problemă, o întrebare din viața ta care ți-a devenit mai clară în mers? Ai simțit că mersul te-a ajutat să găsești o soluție neașteptată, ca și cum s-ar fi luat un văl de pe mintea ta? Mecanismul din spatele acestui efect are legătură cu ceea ce neurologii numesc Default Mode Network, rețeaua de repaus a creierului, activă atunci când tu nu ești concentrat pe o sarcină precisă și când mintea rătăcește liber. Rețeaua asta e implicată în creativitate, în imaginarea viitorului și în procesarea emoțiilor complexe, în ceea ce noi numim mai simplu gândire profundă. Mersul, ritmic, automat, activează această rețea în mod natural. Cu alte cuvinte, creierul tău când mergi pe jos gândește în spatele gândurilor tale. Procesează ceea ce nu ai reușit să procesezi la birou, de exemplu, sau în fața televizorului sau în pat, cu ochii deschiși. Și pentru cineva ca Marta, care trăia cu senzația că a pierdut firul propriei vieți, mersul nu era o activitate suplimentară. Era spațiul în care acel fir putea fi regăsit. Dar nu trebuie să trăiești în sălbăticie ca să te miști mai mult. Chiar și în orașe, unii oameni simt intuitiv că mersul pe jos e o activitate naturală și necesară, care trebuie practicată zilnic. Dar trebuie să recunoaștem că orașele nu sunt prietenoase cu persoanele mai înaintate în vârstă. Și am să spun despre concluziile unui studiu britanic care a măsurat viteza mersului la adulții de peste 65 de ani. Și a constatat că marea majoritate merg mai lent decât viteza minimă la care sunt calibrate traversările de stradă de la trecerile de pietoni din mediul urban. Ceea ce înseamnă concret că orașul îi cam exclude din viața publică pe cei mai în vârstă. Mesajul studiului este și un semnal de alarmă că îi închidem pe oameni în propriile case, pentru că orașele nu sunt suficient de sigure și pentru ei. Pe lângă asta, în multe orașe apare o limitare aproape inconștientă asupra libertății femeilor de a se plimba singure. Îți citez din cartea A History of Walking, un fragment despre o situație la care, dacă ești femeie, te-ai gândit și tu cel puțin o dată când ai ieșit pe stradă seara sau noaptea. Teama de viol fixează multe femei într-un loc fix, în interior, sub presiunea fricii, dependente încă o dată de bariere materiale și de protectori. Am fost sfătuită să rămân în casă noaptea, să port haine lungi, să-mi ascund sau să-mi tai părul,
să încerc să arăt ca un bărbat, să mă mut într-o zonă mai scumpă și mai sigură, să iau taxiuri, să cumpăr o mașină, să merg în grupuri, să rog un bărbat care să mă însoțească. Toate acestea fiind versiuni moderne ale zidurilor grecești și ale vălurilor asiriene, toate sugerând că responsabilitatea de a controla comportamentul propriu și al bărbaților îmi aparține mie și nu societății care ar putea susține libertatea mea. În acel moment am înțeles că multe femei au fost atât de eficient socializate încât și-au ales vieți mai prudente și mai colective, fără a-și explica această alegere. Dorința de a merge singură se stinsese în ele, iar în mine continua să existe. Am încheiat citatul. Voi mai vorbi despre această carte mai târziu, dar am simțit important să recunoaștem limitările urbane, dar și cele legate de socializare și de internalizarea unor norme care ne pot afecta modul de viață. Dăm voie să schimb registru acum și să îți vorbesc despre un scriitor împătimit de plimbare și despre o nuvelă în care el explică mai ceva ca un om de știință care sunt beneficiile mersului pe jos. Este vorba despre Robert Walser, un scriitor elvețian născut în 1878. Talentul său artistic a fost recunoscut de o mână de cititori excepțional și aproape ignorat de restul lumii. Însă Kafka l-a citit și l-a admirat profund. Se spune că l-a influențat. Și la câteva decenii după moartea lui Walser, faimoasa Susan Sontag, una dintre cele mai influente voci culturale ale secolului 20, a ales să-l prezinte publicului spunând că Walser este unul dintre cei mai importanți scriitori europeni ai secolului 20, că e mic și mare în același timp, că proza lui e în același timp inocentă și devastatoare. Ce îl făcea special? Dacă îl vei citi, vei descoperi că proza lui nu merge într-o direcție previzibilă. Frazele lui sunt unele care încep cu o idee și ajung în altă parte. Însă nu simți că ai fost pierdut pe drum, ci că ai ajuns într-un loc mai adevărat. El scria în fragmente, schimbând direcția după bunul plac, făcând totul diferit. Aș putea spune chiar incomod și neconvențional. Iată ce consemnează biografii despre el. De exemplu, mergea la o expoziție și în loc să scrie despre exponate, el nota detalii despre oamenii care le priveau. Sau asculta o conferință și în loc să noteze ideile, el făcea adnotări despre gesturile vorbitorului. Părea că atenția lui era mereu în altă parte decât acolo unde era de așteptat. Și tocmai de aceea avea capacitatea de a prinde ceea ce scapă de obicei celor mulți. Ei, și Robert Walser trăia cum scria. Era imprevizibil. Se muta des. Biografii spun că s-ar fi mutat de 70 de ori în viața lui. Și de asemenea mergea pe jos ore întregi, zilnic. Și încă un detaliu despre o coincidență uimitoare. În 1907, el a scris primul său roman în care un personaj moare de epuizare și frig pe munte, prăbușindu-se din prea multă oboseală și e găsit culcat sub crengi de brad în zăpadă. În mod paradoxal, premonitoriu, în 1956, însuși Walser moare așa, în zăpadă, ieșise, cum era obiceiul, singur la plimbare de Crăciun și a fost găsit mort de un grup de copii și de un câine pe un câmp înzăpezit, cu fața în sus. Și s-a constatat că făcuse infart. Avea 78 de ani și fascinant este că a murit exact cum descrisese, cum murise personajul lui. Dar, în același timp, trăise exact așa cum își dorise, afară, în mers. Walser a exprimat această dependență dintre mers și o viață de calitate cu mult înainte ca neuroștiința să o măsoare. În novela Plimbarea, personajul principal iese la plimbare prin oraș și intră într-o librărie, apoi ajunge la un funcționar fiscal cu care are o discuție pe care azi cred că nu am putea o să ne imaginăm. Și pe lângă argumentație, sper să admirați în ceea ce vă voi cita și limbajul folosit de el. Funcționarul îi reproșează că se plimbă mereu, atunci când scriitorul îi spune că nu prea are bani să-și plătească impozitele.
Naratorul îi răspunde cu ceea ce poate fi considerat, după părerea mea, una dintre cele mai coerente apologii ale mersului pe jos pe care am citit-o în vreo operă literară. Îi spune că mersul pe jos e pentru el o necesitate absolută, că fără el ar fi mort, că inclusiv profesia lui ar fi dispărut din viața lui și că fără să meargă nu ar putea face nici măcar o observație, nu ar putea scrie nici măcar un eseu scurt. Iată, citez. Domnul director sau domnul funcționar fiscal a spus: dar te văd mereu mergând la plimbare. Să ies, am răspuns, trebuie să o fac în orice caz, pentru a mă stimula și a menține o relație corectă cu lumea activă, fără de care nu aș mai putea scrie nici măcar jumătate de literă din alfabet și nu aș mai putea produce nici cea mai mică poezie în versuri sau nici o lucrare în proză. Fără să ies la plimbare, aș fi mort, iar profesia mea, pe care o iubesc cu pasiune, ar fi eliminată din viața mea. Fără să umblu, adunând fapte, nu aș mai putea scrie articole sau cel mai mic eseu, ca să nu mai vorbesc de a compune o povestire de lungime rezonabilă. Fără să ies la plimbare, nu aș putea observa nimic și aș fi complet incapabil să fac o analiză. O persoană atât de inteligentă și de alertă ca dumneavoastră ar trebui și va înțelege asta instantaneu. Într-o plimbare lungă, îmi vin în minte 1000 de gânduri practice și utile. Închis acasă, aș deveni nefericit și ofilit. O plimbare este pentru mine nu numai sănătoasă și plăcută, ci și foarte utilă și benefică. O plimbare mă stimulează profesional și în același timp este distractivă și mă amuză, mă înviorează, mă consolează și mă încântă. Este o plăcere pentru mine și în același timp are calități care mă încurajează să dezvolt creativitatea și mă stimulează, oferindu-mi numeroase lucruri specifice, atât mici cât și mai mari, ca material la care pot lucra mai apoi cu zel acasă. O promenadă este întotdeauna plină de evenimente semnificative care merită văzute și de care merită să fiu mișcat. Promenadele frumoase, oricât de scurte, sunt în mare parte pline de imagini și poezie vie, de farmece și frumusețe ale naturii. Am încheiat citatul. Remarcabil discurs, nu-i așa? Pe vremea lui Walser nu exista nicio informație despre rețeaua de repaus a creierului și probabil că prea puține se știau despre funcțiile hipocampusului. Dar în discursul pe care naratorul îl ține funcționarului fiscal, descrie exact această stare, cu mare claritate. Spune că în mers îi vin 1000 de gânduri utile și că fără să meargă s-ar ofili, că plimbarea îl stimulează profesional și că îl bucură personal. Este o descriere fenomenologică a creativității în mers, scrisă în 1917, înainte de laboratorul din Stanford, care o măsura de-abia în 2013. La finalul nuvelei este un fragment care mi-amintește mult de starea difuză de anxietate existențială a pacientei mele. Personajul, la finalul acestei plimbări lungi, simte nevoia să se oprească din mers și intră într-o stare de meditație asupra lipsei de sens. Iată, citez. Am simțit nevoia să mă întind undeva și, cum un loc prietenos și confortabil se găsea pe malul râului din apropiere, fiind destul de epuizat, m-am așezat confortabil pe pământul moale, sub ramurile puternice ale unui copac. În timp ce priveam pământul, aerul și cerul, mi-a venit gândul tulburător, inevitabil, că sunt un biet prizonier între cer și pământ, că toți au fost în același fel închiși jalnic, că pentru fiecare există o singură cale întunecată înainte, și anume în groapă, în jos, în pământ, că nu există altă cale către cealaltă lume decât cea din mormânt. Astfel, toată această viață atât de bogată, aceste culori vesele, sugestive, acest farmec, această bucurie și plăcere de a fi în viață, toate aceste idei despre omenire, familie, prieteni și cei dragi, acest aer limpede, delicat, plin de imagini divin de frumoase, casele tatălui și ale mamei și străzile frumoase și blânde, soarele sus, luna și inimile și ochii oamenilor, absolut totul trebuie neapărat să treacă și să moară într-o zi.
M-am gândit mult timp la asta și am cerut în liniște iertare de la oamenii pe care poate i-am făcut să sufere. Am încheiat citatul. Acest fragment mă face să mă gândesc și la Marta și la mărturisirea ei că a pierdut firul propriei povești de viață. Și fragmentul ăsta nu e deznădejde pură. E ceea ce se poate gândi atunci când ești suficient de prezent, suficient de liniștit, ca să te apropii de întrebările mari la care poate că nu există răspunsuri. Asemenea lui Walser și Marta nu ar fi ajuns la aceste întrebări, dar că ar fi stat în casă, copleșită de anxietatea ei difuză. Dar avea mai multe șanse să ajungă la ele limpezindu-și gândurile în mers. Și desigur, dacă luăm această cale, putem găsi nenumărate exemple de gânditori cărora le-au venit idei extraordinare sau cărora li s-au ordonat gândurile în minte datorită mersului. Filosoful Kant, matematicianul Hamilton, filozoful Nietzsche, Jean-Jacques Rousseau, Charles Dickens, Darwin, Beethoven, Da Vinci, Virginia Woolf, sunt doar câțiva care pot fi amintiți așa rapid. Ca să nu mai vorbim despre Aristotel, care obișnuia să-și susțină cursurile și să filosofeze plimbându-se împreună cu discipolii săi prin grădinile liceului din Atena. Nietzsche a scris într-un aforism din Amurgul idolilor: numai gândurile venite în mers au valoare. Iată ce observație valoroasă a unui om care mergea ore întregi prin munții din Sils Maria și care se întorcea acasă cu ideile care au schimbat filozofia europeană. Se pare că a funcționat, nu? Acum îți mai spun ceva interesant despre Walser. El se plimba nu doar singur, ci și împreună cu alți intelectuali. De exemplu, cu Carl Zeling, un mare scriitor elvețian care l-a vizitat regulat pe Walser în ultimii 20 de ani ai vieții lui, la sanatorul din Herisau, unde se retrăsese Walser, și care a consemnat conversațiile lor în volumul Plimbări cu Robert Walser. Dă-ți seama ce fascinante erau aceste discuții în mers, încât Zelig a putut să scrie un volum despre ele. Și în această carte el notează că în sanatoriu Walser era tăcut, retras, greu de impresionat. Dar pe potecă, în mers, redevenea ironic, prezent și plin de opinii. Zelig notează că în momentele în care conversația devenea mai densă, când Walser, de exemplu, vorbea despre scriitori pe care îi admirase sau despre eșecurile lor, se opreau amândoi din mers fără să vrea. Și că mersul apoi reîncepea odată cu tăcerea și când se epuizase un subiect, ca un fel de concluzie lăsată în aer. Era, spunea el, ca și cum gândul și pasul ar fi avut același ritm. Pot spune cu plăcere că de la atitudinea sceptică inițială, Marta mea a început să meargă aproape zilnic. Ea, ca și mine, locuiește într-un oraș nu tocmai prietenos cu pietonii, un oraș post-comunist haotic, și poate că ați simțit și voi că orașul în care trăiți e prea aglomerat sau prea zgomotos, că e prea nesigur pentru pietoni sau știu și eu că sunt trotuare defecte sau blocate de mașini, poate că nu există spații verzi în apropiere și e nevoie să conduci ca să ajungi undeva unde poți merge pe jos mai bine, ceea ce pare să anuleze cam tot sensul mersului pe jos. Rebecca Solnit, autoarea cărții menționate puțin mai devreme, Istoria mersului pe jos, a simțit și ea exact asta, dar nu ca un orășean balcanic, ci trăind în San Francisco. Ea și-a transformat frustrarea în cercetare și în această carte extraordinară, numită Wanderlust, A History of Walking, în care se concentrează asupra drumeților, ale căror plimbări cotidiene și extreme au modelat cultura noastră, de la filozofi la poeți și alpiniști, ea ajunge la una dintre concluzii interesante, și anume că problema nu e faptul că noi nu mai mergem, ci că am construit niște lumi, niște orașe care exclud deplasarea pe jos în mod sistematic. Și citez: mulți oameni trăiesc astăzi într-o succesiune de interioare, deconectate unele de altele. Pe jos totul rămâne legat pentru că, mergând, ocupi spațiile dintre aceste interioare în același fel în care ocupi interioarele însele.
Trăiești în întreaga lume și nu doar în încăperile construite împotriva lumii. Iar în alt loc, Solnit spune: într-un anumit sens, automobilul a devenit o proteză. Și deși protezele sunt de obicei asociate unor membre afectate, această proteză auto răspunde unui corp afectat conceptual sau a unui corp modelat de o lume care a pierdut scara umană. Am încheiat citatul. Lucide și corecte aceste comentarii care combină istoria culturală, reflexia filosofică și analiza socială. Mai este și un al treilea punct de critică pe care am ales să-l împărtășesc cu voi, de data aceasta despre spațiile destinate sportului în interior. Și citez: sala de sport este un fel de rezervație naturală pentru efortul corpului. O rezervație protejează specii ale căror habitate dispar. Gândiți-vă la asta o clipă. Sala de sport există pentru că am distrus habitatul natural al mișcării noastre, adică strada, parcul, traseul de la o destinație la alta. Și am înlocuit mersul organic cu un surogat controlat, dozat în interior, da? Pe o bandă sau pe o bicicletă fixă, fără o destinație, fără peisaj și fără întâlnire cu lumea. E mai bine decât nimic, Solnit nu neagă asta, dar să ne gândim data viitoare că, într-un fel, sala de sport chiar e o rezervație, nu e habitatul nostru firesc. Și poate că de asta simt și eu uneori că sala de sport îmi produce un tip de oboseală cumva goală în comparație cu o plimbare lungă în aer liber. Poate că asta este explicația, spune eseista. Corpul tău a evoluat pentru a se deplasa prin lume, nu pentru a alerga pe loc în fața unui ecran. Și îndrăgostirea de care vorbesc în episodul acesta nu se produce pe banda de alergare, se produce pe stradă. Ceea ce propune ea este redescoperirea orașului, dar nu din interior și nici din mașină, ci prin străbaterea lui. Cei care merg pe jos sunt practicanții orașului, pentru că orașul este făcut pentru a fi parcurs, scrie ea. Un oraș este un limbaj, un depozit de posibilități, iar mersul pe jos este actul de a vorbi acest limbaj, de a alege dintre aceste posibilități. Așa cum limbajul limitează ceea ce poate fi spus, arhitectura limitează unde se poate merge, însă cel care merge pe jos inventează alte moduri de a înainta. Frumoase aceste reflexii, nu-i așa? Și ele nu pot fi scrise de un teoretician, ci doar de un om care are deschiderea de a se conecta cu orașul și de a-i descoperi limbajul. Ca dovadă, ea spune așa: magia străzii constă în amestecul dintre comisionul banal și epifanie. Să explic ceva ce poate ai observat și tu referitor la acest amestec dintre banal și epifanie, dintre plec cu treabă și descoper ceva inedit pe drum. Uite, mergi la piață și ăsta e comisionul banal și pe drum, la colț, există o curte veche, să zicem, pe lângă care treci zilnic și pe care azi, pentru prima dată, o observi și vezi că are pe poartă un clopoțel în formă de mână. Sau vezi că soarele, lumina de dimineață, cade pe un bloc urât într-un unghi care îl face pentru niște minute aproape frumos. Ei, asta este epifania de pe stradă. Ceva mic, accesibil, care apare spontan în fața cuiva care merge cu ochii deschiși. Ceea ce se întâmplă când observi astfel de momente e ca și cum te-ai împrieteni cu acele locuri. Citez din nou din Solnit: când te dăruiești locurilor, ele ți se dăruiesc înapoi. Cu cât le cunoști mai bine, cu atât le semeni cu o recoltă invizibilă de amintiri și asocieri care te vor aștepta la întoarcere, în timp ce locurile noi îți oferă gânduri și posibilități noi. Uite, cartierul în care mergi zilnic nu e același ca acum 5 ani, pentru că tu nu ești același om. Dacă îl parcurgi cu atenție, cu privirea liberă, îți va oferi lucruri pe care nu le-ai văzut niciodată, deși ai trecut pe lângă ele de sute de ori. Astfel, spune Solnit, un singuratic care merge pe jos este în același timp prezent și detașat,
mai mult decât un spectator, dar mai puțin decât un participant. Și mersul pe jos corectează această alienare și oferă o formă de legitimitate. Ei bine, și ce faci mâine dimineață? Pentru că știu ce se întâmplă după un discurs ca acesta. Asculți, ceva rezonează în tine și îți propui să schimbi și tu ceva. Și a doua zi dimineață te trezești cu aceleași motive pentru care nu poți. Genunchiul, vremea, programul, oboseala, lipsa unui loc decent unde să te plimbi. Vreau să-ți las câteva întrebări pe care merită să ți le pui singur. Nu ca pacient sau ca participant la un program de wellness, ci ca om care tocmai a auzit ceva ce poate că i-a schimbat puțin perspectiva. Deci, cu ce începi? Prima întrebare la care te rog să formulezi un răspuns în minte este cu ce traseu începi. Alegerea traseului e mai importantă decât orice altceva la început, pentru că e diferența dintre o deplasare pe care vrei să o faci automat și o plimbare pe care o experimentezi. Dacă mergi pe un trotuar aglomerat, cu mașini care trec cu aer viciat, creierul tău va asocia mersul cu un disconfort și va căuta să evite data viitoare. Dar dacă mergi pe o stradă care îți face plăcere, oricât de banală, oricât de apropiată de casă, dar cu un copac sau o perspectivă care te bucură, asocierea va fi alta. Gândește-te, există un traseu din apropierea casei tale pe care l-ai alege dacă nu ai fi grăbit? Pornește de acolo. A doua întrebare. Singur sau cu cineva? Ambele opțiuni au valoare, dar în moduri diferite, pentru că mersul solitar favorizează rătăcirea mentală despre care am vorbit, acel mod de gândire în care creierul face conexiuni pe care nu le poate face altfel, iar mersul cu cineva produce altceva. De exemplu, o conversație care se desfășoară diferit când corpurile sunt în mișcare sau o conectare care are calitățile ei proprii. Despre asta a scris sociologul Emil Durkheim. El vorbea despre fenomenul efervescenței colective, acea dizolvare parțială a granițelor între sine și ceilalți, atunci când oamenii se mișcă împreună spre un scop comun. Și sigur că asta se produce și în mersul în doi, nu doar când sunt marșuri sau când sunt pelerinaje. Gândește-te la ce variantă e mai potrivită pentru tine, pentru că e util să știi ce cauți când pleci. Și a treia întrebare. După tot ce am spus, e posibil să știi deja răspunsul la această întrebare. Cu telefonul, ca și companion, sau fără telefon, timp de 40 de minute? Cam asta e ce îți sugerez. Bineînțeles, îți sugerez să ții telefonul în buzunar fără să te deranjeze, cu privirea și cu urechile libere de contact cu aparatul și după minutul 20 observă ce se întâmplă cu gândurile tale. Acum, dacă ești genul de om care nu poate merge fără să asculte ceva și te înțeleg perfect, pentru că și eu am perioade în care simt nevoia să ascult ceva, am o propunere. Explorează episoadele din Camera Membrilor. Acolo vorbesc exact în ritmul potrivit pentru mers, așezat, fără grabă, despre un singur subiect pe care îl aprofundăm până la capăt. Deci îți ofer să folosești Camera Membrilor ca scuză ca să scoți telefonul din buzunar. Și un comentariu pe care l-am păstrat pentru acest moment, pentru că adaugă o dimensiune fascinantă felului în care ne raportăm la mers. Zeci de milioane de oameni fac anual pelerinaje de zile sau săptămâni întregi. Camino de Santiago, traseele din Japonia, pelerinajele din Orientul Mijlociu sau din Asia, sunt doar câteva exemple. Omara le-a studiat și vede în ele o adaptare biopsihosocială veche de mii de ani. În sensul că mersul fizic intens, în slujba unui sens mai mare decât tine, are o altă calitate față de orice altă experiență. Dacă printre voi sunt oameni care merg în pelerinaj, chiar dacă nu îi spun așa și nu s-au gândit niciodată la dimensiunea asta, adică că faceți ceva profund, confirmat și biologic, dar și spiritual, poate că aceasta e o perspectivă nouă. Și dacă nu ați mers niciodată în pelerinaj, dar ați simțit uneori că mersul vostru cotidian are o calitate specială în anumite zile, poate aceea e forma voastră de pelerinaj, fără să fi suprapus până acum acest concept peste plimbarea voastră mai lungă. Ceea ce vreau să rețineți este că nu există un mod corect de a începe. Există un prim pas,
pur și simplu. O zi în care ieși, mergi minim 40 de minute și te întorci. Poate că prima dată nu se întâmplă nimic spectaculos. A doua oară poate e puțin mai bine și după o săptămână poți observa că în ziua în care nu ai mers, te simți un pic diferit față de ziua în care ai mers. Aceasta este îndrăgostirea care începe să se înfiripe între tine și străzile din cartierul tău. Și îți mai zic un punct de sprijin pe care îl folosesc constant cu pacienții mei. Raportul de plimbare. Când le recomand pacienților mei să meargă, eu nu mă opresc la o recomandare generală, ci le cer un raport zilnic. O fotografie, un mesaj, câteva cuvinte, ceva concret care să documenteze că plimbarea a avut loc. Ceva simplu, cât mai simplu posibil. La prima vedere asta pare o modalitate de a te asigura că cineva face ce a promis. Și parțial este și asta. Dar, dincolo de responsabilizare, actul de a trimite un raport transformă mersul dintr-un exercițiu fizic într-o practică de prezență. Când știi că vei trimite ceva, ești ușor mai atent în timpul plimbării. Observi ce e acolo, un copac pe care nu l-ai văzut până acum, sau o prăvălie nouă, sau un cățel care doarme pe o treaptă, lumina la ora aceea pe un perete familiar. Atenția e orientată ușor spre exterior, exact când creierul tău are nevoie să iasă din ruminație. În mod ideal, raportul de plimbare este pretextul unei transformări care seamănă cu ceea ce descria Rebecca Solnit. Și citez. Mersul pe jos, în forma lui ideală, este o stare în care mintea, corpul și lumea se aliniază, ca și cum ar fi trei personaje care ajung în sfârșit să dialogheze. Trei note care formează brusc un acord. Ne permite să fim în trupurile noastre și în lume, fără să fim absorbiți de ele. Ne lasă liber să gândim, fără să ne pierdem cu totul în gânduri. Raportul de plimbare ancorează, deci, această stare într-o practică zilnică ca un martor extern. Cineva știe că ai mers. Cineva primește o mică bucată din ziua ta și asta contează mai mult decât pare. De-a lungul timpului am observat că rapoartele se schimbă. Primele săptămâni sunt mai degrabă funcționale. Am mers, a plouat puțin, m-am întors. Uneori apare o fotografie cu o umbră, cu trotuarul, cu o ușă. După câteva săptămâni, în mod constant, rapoartele devin altceva, mai profunde, nu neapărat mai lungi, dar pare că capacitatea de a observa s-a dezvoltat puțin mai mult. Oamenii încep să sesizeze detalii pe care înainte le treceau cu vederea și, uneori, printre rânduri, apare și ceva personal. Observație despre ei înșiși, nu despre locul pe care îl traversează. De exemplu, Marta mi-a trimis într-o zi un raport scurt. Am mers pe aceea stradă pe care o știu de 8 ani de când m-am mutat în cartier. Și azi, în spatele unui gard, pe lângă care treceam zilnic fără să-l privesc, am descoperit o grădină mică și în ea era o magnolie bătrână și absolut superbă, cu florile complet deschise. M-am oprit și am admirat-o, un lucru pe care nu l-am mai făcut de mult. De obicei, mergeam grăbită. Dacă episodul de astăzi ți-a dat ceva de gândit și crezi că există cineva în viața ta care ar putea auzi asta, un prieten care stă prea mult în casă sau o rudă care a renunțat la mișcare după o boală sau un om drag care spune că e prea obosit sau că nu are unde merge, trimite-le episodul. Uneori invitația de a ieși din casă ajunge exact la cineva când are mai multă nevoie de ea. Iată deci că și Marta cea sceptică a început să meargă. La aproximativ 6 săptămâni după acea conversație în care m-a privit cu mirare, a venit și mi-a spus ceva pe care l-am auzit în forme diferite de la mai mulți oameni care au început să meargă constant. Ceva de genul, nu știu exact ce s-a schimbat, dar parcă sunt mai puțin rătăcită de mine. Pur și simplu îmi dau voie să nu mă simt vinovată că pierd vremea și mă plimb. Anxietatea ei se atenuase vizibil atât la nivelul sesiunilor de lucru, dar mai important, ca fundal al zilelor ei.
Incertitudinea legată de ce urma să fie în viitor rămânea o temă pe care continuam să o explorăm împreună, dar pierduse acea calitate copleșitoare din primele săptămâni. Genunchiul ei cooperase suficient de mult încât să nu mai fie invocat ca obstacol și mersul, împreună cu munca psihologică, au acționat împreună, cum se întâmplă de obicei, fără să poți spune cu precizie ce procent contribuie mai mult și fără să aibă vreun sens să faci asta vreodată. Ceea ce contează e că Marta deschide acum geamul dimineața, înainte de plimbare, ca să vadă cum e afară. Nu pentru a decide dacă va merge sau nu, ci pentru a ști cum să se îmbrace. Acesta este începutul îndrăgostirii. Când vorbim despre o persoană, de exemplu, îndrăgostirea nu înseamnă că dificultățile dispar. Înseamnă că prezența acelei persoane a intrat în felul în care funcționezi, dacă te trezești gândindu-te la ea, fără să fii decis asta și că absența ei se simte ca dor. Ei, și îndrăgostirea de o practică funcționează similar. Semnul că a prins rădăcini este că absența sau întreruperea devin mai greu de acceptat decât prezența. De aceea spun să te îndrăgostești de mers și nu să te disciplinezi sau să îți faci un contract. Disciplina rezistă o perioadă mai lungă sau mai scurtă, dar dragostea revine și după o întrerupere fără să ceară explicații. Dacă aș alege o singură frază din tot ce a studiat Omara, ceva pe care să ți-o repeți ție în oglindă sau o idee pe care să o spui unui prieten care crede că e prea târziu să mai iasă din casă, o încurajare pe care să o transmiți unui om drag care a renunțat la mișcare după o boală, de exemplu, ar fi aceasta. Ai îmbătrânit abia când te-ai oprit din mers. Nu te-ai oprit din mers pentru că ai îmbătrânit. Direcția cauzalității e inversată față de tot ce ne spunem noi de obicei și poate că asta convinge. Iar Rebecca Solnit, cu ultima frază pe care o citez astăzi, spune că mersul pe jos este modul în care corpul se măsoară pe sine față de pământ. La 50, 60, 70 de ani, corpul tău are nevoie de această măsurătoare. Creierul tău are nevoie de memoria, imaginația, capacitatea de a te orienta în viața ta și de a-ți imagina viitorul. Toate au nevoie de ea. Mersul pe jos e cel mai simplu și mai cuprinzător act de prezență pe care îl poți face în a doua jumătate a vieții. Îți pune mintea, corpul și lumea într-o conversație comună și astfel produce starea în care creierul tău gândește cel mai bine. Și dincolo de toate, produce acel sentiment intraductibil de a te fi regăsit pe tine însuți pe un trotuar obișnuit în fiecare dimineață. Acesta este motivul pentru care, în calitate de psiholog, îți recomand mersul pe jos, ca practică de a fi conectat la lume cu toate facultățile prezente. Mulțumesc că ai rămas până la capăt cu mine astăzi. Până data viitoare, să fim bine!